Testul pentru COVID-19, cum îmi fac programare. Dacă aveți simptome, ar trebui să vă faceți un test cât de repede posibil pentru a vedea dacă aveți COVID-19, coronavirus. Testul este gratuit și ușor. Puteți solicita testul online la adresa gov.uk/get-coronavirus-test. Dacă nu puteți accesa serviciul online pentru Anglia, sunați la 119. Pentru a solicita un interpret, sunați la 119, apăsați tasta 1, apoi apăsați tasta 2. Persoanele cu deficiențe de auz, cei care comunică în limbajul semnelor, pot accesa www.interpretnow.co.uk/NHS119. Puteți alege să vă faceți testul într-un centru de testare din apropiere, cu un kit livrat acasă. Dacă nu puteți ajunge la un centru de testare, va dura mai mult. Puteți afla unde sunt centrele de testare când vă programați pentru test. Nu trebuie să călătoriți cu mijloacele de transport în comun sau taxiurile pentru a ajunge în aceste centre și nici să vizitați alte locuri sau alte persoane. Personalul din centrele de testare poate accesa serviciul de interpretariat prin telefon sau serviciul video pentru limbajul semnelor. Trebuie să vă faceți testul în primele 8 zile de la apariția simptomelor sau în primele 4 zile dacă vă faceți testul acasă. Testul constă în recoltarea unei probe din nas și din gât cu un bețișor lung cu vată. Veți primi rezultatul prin SMS, telefon sau e-mail. Informațiile referitoare la testele obținute de serviciul NHS de testare și urmărire sunt păstrate în confidențialitate în acord cu regulile stricte de protecție a datelor personale și sunt separate de datele dumneavoastră medicale deținute de NHS. Indiferent care este statutul dumneavoastră de imigrant, aveți dreptul la testare gratuită și tratament gratuit pentru COVID-19 oferit de NHS în Marea Britanie, fără a se face verificări ale statutului de imigrant. Amintiți-vă, dacă începeți să tușiți, aveți temperatură ridicată sau vă pierdeți simțul mirosului și al gustului, trebuie să vă programați pentru un test cât mai repede. Trebuie să vă autoizolați în timp ce așteptați rezultatele testului sau dacă testul este pozitiv, aveți coronavirus. Urmăriți celelalte videouri pentru mai multe informații.